Încuietoare Belarus 80, MTZ 80. Să fiți atenți. O picat ușa. Păcat. Interior făcut. Scaunul mai aveam un pic de lucru la el. Aripile ca de fabrică. Totul este ca nou. Pardon. Cum pizde la mătă ce desfaci? Nu mai vreau. Motorul pornește la prima cheie. O bată che Dumnezeu! Aha. Ne scuzați, dar ce să facem cu el? Da, deschide-te când te-a deschide tata. Ce are, domnule? Ce poate avea? Ce poate avea fuchio, doamne, doamne? Și-o fuchie, doamne. A reușit. Deci, motor în 1, 2, 3, 4 injectoare. Pompa de motorină este aici. Compresor. Paletile cred că cam nu sunt țepeniche. Da, mai merge. Electromotor doar cu minus, că plusul mi-o trebuie la alt tractor. Contact de pornit oprit este încă două, dar nu avem fir la el. Suport de baterie n-are nimic, numai că n-are șurub. Cauciucuri nou-nouțe. Uitați aici. Semnalizări, faruri, tot. Uitați aici butelie de aer. E mare ca și după rabă. Electromotorul are el puține probleme. Cam mișcă un puțin.